Supunem procesul verbal de la ședința trecută, să punem la vot. Ședința de ziua de astăzi are următoarea ordine de zi. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local al Comunei Valea Argovei în luna mai 2023. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de perfecționare și a funcționarilor publici și al personalului contractual din cadrul aparatului de specialitate al primarului Comunei Valea Argovei pentru anul 2013. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de pregătire, formare și perfecționare al aleșilor locale pentru anul 2023 și probleme diverse. Până la vot. Primul punct. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local al Comunei Valea Argovei în luna mai 2023. E vorba de 6.200 bani care au venit pentru suplimentul acela. De încălzire. De încălzire. Ce sumă primește fiecare lună asta? 20 de lei sau 40 de lei avem pe 2 luni? 20 de lei lunat și avem... Nu, pe 2 luni avem noi, nu? Da. Deci câte 40 de lei. Mai rău încurcă pe toată lumea și pe noi, dar asta e. Să facă mâine. Pentru ei. Întrebări? Până la vot. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de perfecționare al funcționarilor publici și al personalului contractual din cadrul aparatului de specialitate al primarului Comunei Valea Argovei pentru anul 2023. Da. Avem două ordinele președintelui Agenției Naționale a Funcționarilor Publici, 223 și 224 din 2022. Suntem un pic în întârziere. Ordinul spune că în termen de 30 de zile de la finalizarea rapoartelor de evaluare se întocmește planul de pregătire profesională și se transmite către Agenția Națională a Funcționarilor Publici. Termenul a fost 30 martie, când s-au finalizat rapoartele de evaluare. În termen de 30 de zile trebuia să întocmim acest plan. S-a întârziat un pic, pentru care a fost introdus în ședința extraordinară. Întrebări? Supun la vot. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de pregătire, formare și perfecționare al aleșilor locali pentru anul 2023. La fel ca și la funcții publice și personal contractual, codul administrativ prevede posibilitatea efectuării de cursuri și de către aleșii locali prin aprobare de către Consiliul Local în hotărâre a domnilor care se pot perfecționa. Întrebări? Supun la vot. Probleme diverse. Cu caracter informativ aș dori să vă reamintesc că pe data de 4 o să avem evenimentul de premiere a celor care își sărbătoresc nunta de aur, persoanelor deci care au împlinit 50 de ani de căsnicie sau care au depășit. Și rugămintea mea ar fi să participați cu toții, să ne arătăm, să zic așa, respectul față de aceste persoane, unele chiar în vârstă. Deci avem și o familie care are peste 70 de ani de căsnicie. Și rugămintea mea ar fi să fiți prezenți cu toții și îi cinstim. N-am stabilit încă locația, o să o stabilim, o să la momentul potrivit. Noi astăzi am declanșat, să zic așa, acțiunea de identificare a cuplurilor. Noi le știm, dar am zis să nu scăpăm pe cineva și o să meargă asistenta socială împreună cu încă o persoană la cei pe care i-am identificat noi și
să facă și cercetări Poate în comună, poate a scăpat. Și cu ocazia asta, mai știu. cei care se știu pot să Da, mai... îi anunțăm că pot să vină să... Putem Chiar să dreptul, multiplicăm da. această listă, să dăm și la domnul consilier, poate este cineva omis. Da, nu e rău. Da, nu cred că Nu e... putem să publicăm deocamdată, Da, pentru da. că trebuie să avem documentele. Da. Dacă o doriți, cine dorește, poți să o Sau multiplicăm să o și să studieze așa cum dacă. dați o bună în mână și... Păi după ce se dă seama dacă... Da, Nu, așa să vedeți cam cine ar fi și... Consilierii care sunt, Până... consilierii care sunt puțin mai în vârstă și mai în vârstă, mai tineri nu cunoaștem. Acum 70 de ani. Știi că ești acolo și te mai interesează, dar... Da, există posibilitatea Soția mea are 91 de ani și eu 90. să mai fie și alte cupluri, există posibilitatea să mai fie și alte cupluri. Noi am extras din Problema listă. asta. Zici că dacă știi că ești pe listă să convingi, nu știu, că în decembrie mă măsura, nu știu. Da, da, nu sunteți pe listă, dar la anul sunteți în pole position. Ca Mai am eu o întrebare, aș vrea să fac. Dacă ați început demersurile pentru trecerea în domeniul public-privat al terenului de la Sibiștea, de la parc, pentru terenul de fotbal. N-am început, însă eu zic, domnul secretar, să nu știu dacă trebuie să suplimentăm acum, dar în ședința viitoare să avem în vedere să nu o punem prea târziu și să o punem chiar mai devreme și să facem același lucru cum am făcut cu terenul ăsta. Să avem în prima fază schița topografică. Păi, până atunci să facem și schița topografică. Deci asta este primul pas în care raportul de Băieții ăștia să ne facă o schiță. Așa. Teren avem în curtea școlii, numai că e undeva mai spate acolo, e mai greu de supravegheat. În ultima instanță acolo o să facem. Chiar și cu gard, mingea poate să sară la vecin. Da, mă gândeam chiar astăzi vine cineva cu care să facem o discuție legată de ambele terenuri, un proiectant, pentru că trebuie să avem cumva în vedere să nu sară mingea în curți. Având în vedere că sunt tineri care pe terenul de fotbal se mai exprimă și neacademic, așa să spun, chiar lângă biserică ar fi necuvincios. Și lângă biserică s-ar aglomerat, dacă face capela. Trebuie să mănânc doar cu Ciprian să nu facă legenda acolo, o schiță Nu topografică. s-a știut că se face capela acolo la tot lângă biserică, unde e ultima clasă. Cum? S-a discutat că se face o capelă. Am mai discutat subiectul ăsta și în Consiliul. Ca părintele... Mă gândesc și cu terenul acolo sintetic și cu aceea sunt Dacă ținem neapărat să-l facem aici, dacă nu ne din agresități. Dacă nu putem să mai și așteptăm, dar e posibil să nu reușim cu asta dacă nu avem teren. Și atunci mai bine l-am face acolo. Dacă e, să zic așa, eu știu, forță majoră, îl facem acolo. Alte probleme? În o să facem recepția la baza sportivă, aici la terenul de fotbal, la Valea Argovei și o să vă propun să facem tot așa un eveniment, eu știu, în deschidere, un meci de fotbal între jucători ai echipei Valea Argovei și Siliștea, ne ținând vorba aia cont de vârstă, amestecați acolo între ei, poate încropim două echipe care să... Așa. Și vreau să veniți cu propuneri în perioada următoare de denumire a asociației sportive. O să merg acum să suntem într-o perioadă foarte aglomerată cu obținerea vizelor pentru cele două proiecte cu Angel Salini și ne ia foarte mult timp. Dar o să stabilim de comun acord când facem un asemenea eveniment și între dumneavoastră, domnul profesor, mai ales că ați fost
profesor de sport și antrenor într-o perioadă la echipă de fotbal, poate îi mai știți și să îi identificăm și să mă întrebăm cine vrea să participe. Și în vârf, da, și important de data. Sau se poate mai lucra. o să fie cumva sâmbătă sau duminică. Da, înțeles. Cred că se văd cel mai... Da. Și dar doar să identificăm, să vorbim cu fiecare în parte, să vedem care vrea să participe. Mai bine să identificăm pe sate. Da, da, Să fie acolo un meci de 25 de minute sau 30 de minute. Complicate ca să poți să-i anunți. Între cele Păi da, să Nu să aici. să știm și data că altfel nu lucrează. De-aia trebuie anunțat mai din timp, cel puțin o săptămână, că sunt mulți care, majoritatea. Deci în deschidere să joace, să zic așa, cei care au fost componența echipelor Siliștea și Valea Argovei. Amestecați, nu vorbim aici că Siliștea au o echipă, Valea nu o echipă. După aceea, eu chiar am fost să văd niște băieți de noștri care joacă la Frăsinet duminică la meciul de acolo. Sunt vreo 5-6 care joacă la Frăsinet. Nu toți sunt titulari. Titulari sunt vreo 2 sau chiar 3, da. Și o să invităm probabil chiar Frăsinetul la noi să joace cu echipa pe care o să o încovorim noi aici. Domn profesor, o să vă rog de acum să vă ocupați dumneavoastră de organizarea restaurative când la meci. Adică dumneavoastră să fiți cumva antrenorul lor. După ce nu, chiar la meciul ăsta și după aceea am vorbit subiectul. Deci, nu, la meciul ăsta dumneavoastră să știți cum să-i așezați în teren și să le faceți acolo să fie în deschidere. Și după aceea considerăm că am dat în folosință terenul de fotbal și trebuie să înscriem echipa în toamnă. Apropo de recepții, la lucrările de canalizare, am amânat până la sfârșitul anului lucrările. mai e ceva de făcut? Da, avem probleme cu electrica și la stația de pompare de aici din... Păi am înțeles că nu s-a montat transformator, că am văzut că s-a lucrat. Și aici am montat transformatorul, așteptăm Ienelul să ne lege la așa. Și mai sunt niște mărunțișuri. De exemplu, la sfârșitul lucrărilor, o să observăm că sunt niște bani care au fost lăsați ca rezervă pentru situații neprevăzute. Și neprevăzutele astea, eu intenționez să vă propun să continuăm cu trotuarul care ne-am oprit acolo la Negăriță Vânător. Să-l ducem până la sfârșit și tot trotuar să facem în ce zonă stabilim cu toții la momentul respectiv. Și o să folosim și, presupun, ce s-a ridicat de aici, dalele alea vechi pentru partea din trotuar, nu? Și dalele, și... Mă refer că așa ar fi mai mult, am putea face mai mult. Da, și alea trebuie folosite cumva. Da. Mai sunt întrebări? Cu proiectul vechi de asfaltare, la fel, am prelungit prin adițional contractul, pentru că acest constructor a solicitat asta pe motiv că nu poate să toarne podețele datorită intemperilor. Că era la sfârșit de aprilie, trebuia să... Și am fost de acord cu prelungirea. Acum o să îl notificăm, să vedem când începe lucrarea, pentru că deja se poate lucra. El cât a să duce? Tot până la sfârșit, da. Deci contractele de finanțare cu guvernul, datorită lipsei de bani, se pot prelungi până la sfârșitul 2024. Nu, eu am văzut că el a spus că din cauza interferilor. Da. Bănuiește că plouă tot anul? Nu. A solicitat asta, că se termina contractul, știi? În aprilie se termina contractul și da, sau ultimul adițional care l-am avut. Profită toată lumea din, să zic așa, constructorii mai ales, după părerea mea, de faptul că guvernul nu are bani și atunci contractele de finanțare au putut fi prelungite. Deci mai întâi a prelungit guvernul cu primăriile, cu toate UAT-urile, iar noi automat să prelungim cu ăștia odată ce... Mai e o chestie, dacă vreți, nu știu cum să o numesc, eu știi ce, o aberație. Deci, primesc ieri o adresă de la ADR Sud Muntenia că
să-i dăm bătaie cu școlile, adică să continuăm la foc automat, că există riscul să nu se respecte graficul și să depunem situații de lucrări cât mai repede și mai des. Eu am situații de lucrări din ianuarie și n-am primit banii nici acum. Și e sus să dăm... Probabil că au făcut adresă comună și au trimis la toți, chiar dacă au am casă de informat pună. parcă și la ședința trecută, constructorul la noi a oprit lucrările și nu numai la noi, la mai multe localități, pentru că nu sunt bani. Și noi am plătit la ultima situație de lucrări 3 miliarde de lei din cofinanțare, numai ca să-l facem pe ăsta să vină să continue lucrările. Pentru că avem noi cofinanțare acolo. Ca să vină acum, de acum încolo, să continue sau... Da, deja a venit, ieri a venit. Lucrează și astăzi, să nu am și ieri au oprit, că n-a aprovat și astăzi, nu știu, au zis. Lucrează. Da, au venit deja. Băieții sunt la ghena de gunoi, la plăirea pentru ghena de gunoi. Deci O zi de zi. au început să lucreze. Mai are ceva? Întrebări? Declar ședința închisă.